vede omul, nu-i chior. Cu ce viteză am coborât în vapciorul. Oh! Au! Aici m-am lovit și când am coborât prima dată. Că am coborât-o, am urcat-o și acum o coborâm din nou. Și aici e hău, și în stânga și în dreapta. Hopa! Lemne mari, holy shit! Oh! Merge! Și acum vine coborârea inițială de pe panta propriu-zisă, prima parte, care e foarte, foarte, foarte abruptă și plină cu rădăcini. Rădăcini și pietre. Exact ce e cel mai fain pentru enduro. Ne chinuie pe noi talentul, frate, să facem din astea. Când putem să acasă ne uităm un film relaxați. Dar cum mai simți, mă, că trăiești? Când o să fii bătrân, nu o să-ți aduci aminte cum ai stat un pat și te-ai uitat la film. Când o să fii bătrân, o să-ți amintești cum ai căzut și ți-ai rupt o coastă, o mână în pantă la nădrag, frate. Astea sunt chestiile ce le ține în minte. Pe camere nu se văd. Niciodată camera nu-i face dreptate niciunei penți. Dar oricum, bestial. Am parcat-o frumos aici la final. Unde am ajuns? Uite-te la pomii ăștia. Și uite de aici. What the? E jumate așa o linie. Uite cum e pădurea, o linie verde, o linie. Dar uite ce culoare roșiatică așa. Roșu așa, da. Oh. E copac în... O și claxonat! Încet, încet, încet!
fratele meu să mă ajute. O plouat pe pietrele astea fratele meu, că plouă în continuu și ude partea de deasupra pe care ar trebui să ai un pic de aderență. Alunecă de... Am alunecat cu ghetele, era să scadă motorul să-mi rupă. Nu-mi rupea nimic, dar na, totuși. Mamă, ce s-a enervat. Ai făcut de motorul, mă! Te-ai spălat un pic pe picioare? Bă, era să cad pe burtă. Bă, și nu am prins-o pe cameră, bă! Și-o dus a meu. Ia zi! Unde-i brânza? Aici, hai să facem un video. Ai filmat tot? Nu! Începe cu 123, te rog frumos. Așa, Craiova. Îl sperii, mă! Ce faci, mă, băițuc, aici, mă? Bă, dar ce-mi place, ce gust bun e asta. Iam, iam, iam. Doamne! Îți place, Dani? E! Focăreală. Focăreală! Focăreală, Edi! Dă-i focăreală! Am sărit acolo rău, dacă nu pierdeam acolo, urcam mai sus. Hai, băciuc! Ce zici? Dar nu, că merge, merge.
Păi nu trebuie, uite. Johnul nou, Johnul vechi. Ne despărțim de el. Ultima tură, ultimul video a fost ăsta practic în care m-am dat cu el. Johnule, nu m-ai lăsat niciodată în pădure, nu mi-ai rupt nimic, n-am avut nicio problemă în afară de câteva pene. Sunt foarte recunoscător. Trebuie să schimbăm, uite, aripa asta e ruptă, aici e un pic rupt. O să trebuiască să schimbăm frumos tot, sticăre plastice, stau ele față în față frumos. Deci da, cu Johnul ăsta am terminat toată treaba după 2 ani. Am trecut la 2 timpi. Cam asta este treaba. 300, bestia de 300. Fiara.